Trei negri, iac, iac, si drac, și iac, si drac, si drone. Mai erau și trei negrise, țipi, țipi, tripi și țipi, tripi în pompone. Și s-au căsătorit, ia cu țipi, iac, si drac, cu țipi, tripi și iac, si drac, si drone, cu țipi, tripi în pompone. Și au avut copii, ia cu țipi, l-au avut pe Mac, iac, si drac, cu țipi, tripi, l-au avut pe Mac, si drac, și iac, si drac, si drone, cu țipi, tripi în pompone, l-au avut pe Mac, si drac, si drone. Într-o bună zi, Mac și Drac și Drone s-a dus în pădure și a văzut un magofazon pizigulin cu trei țepene într-o stare de cococi fază. Uluit, Mac și Drac și Drone merse la mama lui, țipi tripi în pompone și îi spuse: "Hai, mămică, o să-ți arăt o ciudățenie în pădure." Ajuns la fața locului, țipi tripi în pompone își dojeni fiul: "Vai, Mac și Drac și Drone, dar acesta nu este un magofazon pizigulin cu trei țepene într-o stare de cococi fază, ci este o biblobaură într-o stare de bibelostrogeneză, un pui de pârghi lepiță sau un gugulator cu scobița scoasă."